tuturor și pam, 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 bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars și hai să trecem drumul la treabă. Mai îmi trebuie două chestii la Battle Plus și iau legendară. Poate din legendara ne pică Crow, poate Brawler, poate Skin. Cine știe ce ne pică oare? Rico, bang, mamă, și am dat lui Rico. L-am spart pe Rico. Vreau să spar captusul ăsta că mi-amintește de Spike. Cum ar fi că îmi pică legendară de la legendara aia? O dată trecută când am luat pasul, parcă mi-a picat RT. Ăla, el ară după ce termină meciul. Let's go, let's plus. Mă bate Bea. Să credeam că o cheamă. Rapă bune! Uite-l pe 8-bit. Eu cu Bea și cu 8-bit mai suntem. Dacă ești aici, Bea, te bat. Bea, ești pe aici? Sau ai fugit? Bea, unde ești? What? De o crapă, apa? M-a prins 8-bit. Uite-o și pe Bea, are 13 power cube-uri. M-a omorât. Ok, băieți, fete, mi-a dat un star drop, n-am pus pe filmare, am tăiat și mi-a picat un rar. Ce ne pică? Da, nu sunt bune alea de nimic. Bă, dar eu n-am luat aici. Nu vreau să cumpăr nimic. Aș vrea să nu să cumpăr skin, aș vrea să cumpăr Brawler. Asta nu sunt prea bune. Nu știu, XP. Ce face XP-ul ăsta? Bă, parcă mi-aș cumpăra un skin pe Jessie. Ăsta e prea cute. N-am. Ăsta arată tare, dar ăla e prea cute. Mamă, mai trebuie o leacă și termin, bro. Deci, când vom lua legendara, ce-am vrut să zic? O să tai pe filmare, dar o să mă rog. Deci o să tai, dar o să mă rog. Ca să-mi pice legendară. Bă, dar cum ar fi că din legendara aia îmi pică Hypercharge, e Buster. Hypercharge, poate îmi pică Hypercharge pe el primul. Și nu pe Edgar e mai bine, că eu joc destul de des Edgar. Ia uite pe Penny, pe cine am văzut acolo am rămas șocat. Ia uite-l pe Crinu, uite-l pe Natolinu. Bester. Hai, trebuie să... Mamă, ce credeam că e Buster aici. Ce fuge Penny de Buster? Dă-i Buster, eu omor pe Penny. Că mi-a făcut zile fripte. Buster sunt și eu. Așa, mulțumesc, Beryl. Thanks. Ți-am mulțumit, bă, Beryl. Beryl de ăsta nu știe ce înseamnă mulțumire. E... Bă, bang. Nu mai da tic-ul. Tic-tic. Tic-tac. Tic-tac. L-am omorât pe tic-tac. Nu mai da melodii. Dar ce te-am făcut? E melodii. E greu. Mama, am dat și prost ultimata. Mamă, dar ce bine joacă Crow. Și Leon joacă bine, n-am ce zice. Și Buster. Hai, Buster, du-te pe Crow. Ce tupiu are Buster. Hai, Buster, că dacă sar pe tine te omor. Bing, te omor, Crow. Mamă, ce headshot mi-a dat Crow. Bine, bang. Bine, bă.
mai trebuie... Nu cred! Mai trebuie 51. Astea le fac ușor. Astea 51 le fac ușor. E Pony, mă bate! Uite râtă! Ăla de lângă guz. Dați înapoi pe video ca să-l vedeți. Ăla de lângă gaz, era lângă gaz. Dacă nu știți nici care e gaz, sunteți praf la Brawl Stars. Dacă nu știți cine e Shelly, sunteți praf. Max, lasă-mă în pace. Butătoara, lasă-mă naibii în pace. Hihi, mulțumesc, Max. Am ce să aduc bag pe Tara. Fete contra fete. E Pony, doamne, am vrut să zic e Nani. Mori. Buda, ce damage dealer de Nani, doamne. Dar cum se numește Pony? Dăm play game. Ce? Cărgărițe? Două băstigas. E Pony! Nu vreau să dau parte în parte cu Pony. Că Pony joacă foarte bine. Pony. Fac așa. Bă? Oare eu sparg asta când fac așa? Bă, eu le sparg. Hai mă, Pony, nu mai fi nesimțită. Bă, dacă te vedea Angelo, dacă știi ce să face image. Bă, dar ce aveți cu mine? Întrebarea mea, ce aveți cu mine toți? Mă, dar ce aveți cu mine toți? Și Pony pe mine, ce aveți cu mine toți? Bă, mă enervează că ăștia nu mai chestii cu mine, nu are și cu altcineva chestii. Meciul asta îl câștig. Fiți atenți. Mama, am vrut să zic hai că lasă Mel aici și cine vine, eu direct sar pe el. Hai mă. Așa. Pa bune. E Piper pe acolo, deci nu mă duc. E Nita pe aici, deci nu mă duc. Bă, dar Jessie asta nu prea joacă bine pentru mine. Practic, dar... Oh my freaking god, așa, bine, bozulică. Mama, cum e și Piper pe aici, cum ai zic eu. Așa o cheamă Piper, Piper zic. Piper să scrie, Piper o cheamă, dar să scrie Piper P-I-P-R. Aoleu, pleacă de aici, Piper, că mi-e frică de tine. Mamă, meciul ăsta e și că a câștigat. Tara, nu vrei să vii aici? Mamă, și-a făcut clone, Tara. Haide, doi lui Tara, o moară, fă pilaf din ea. O mai da, bă! Penny, dacă mai dai... Bă, dar eu cum crap... Mamă, dacă mă duc repede pe aici, mor. Oare mor? Mă mir că n-am murit. 1280 viața am rămas. Mă mir că n-am murit. E pe aici. Credeam că e cineva în boschetul ăsta. Dă-te de aici. Dă-te de aici. Mamă, eu nu mai suport aruncătoarea asta. O distrug. Haide, doi, mă, nu Penny, doi. Rupe-o în bucăți. Da, acum... Da, nu mai dăm play game, fiindcă știu foarte bine că am luat deja... Mamă, și îl luăm și pe Leon episodul ăsta. Stați până la sfârșit, că cred că luăm Brawler nou.
Hai mă, Doamne, nici n-am dat aici. Cred că luăm pe Leon până la sfârșitul episodului. Ne mai trebuie, mamă, puțin. Nu mai mă interesează. Bine, bă! Asta vreau să văd. Bine, bă! Pe cine aș alege? Pe Grif? Aș merge pe un Grif. Ai n-avut dialog. Bine, mă! Bine, bă! L-am luat pe Leon. Iubesc Leon. Sunt fan Leon, știați? Sunt fan, bine! V-am zis eu că până la final îl luăm pe Leon. Bine, mă, l-am luat pe Leon. Bă, deci, știți ce mă bucur? Am mai multe verișoare decât... Da, am mai multe legendare decât verișoară miu. Verișoara miu are o legendară, iar eu două. Mamă, du-te, măi! Păi să-l agradez la banc și mai știți ce v-am zis în alt episod. Bine, doi lui Carl, mame! Iubesc Leon, sunt fan adevărat Leon, dar fanii fac chestiile astea. Oh, acum tot fug de mine. Mamă, budu, damage mult, Leon. Bine, o să-l upgradăm. Sandcraft, bang. Mamă, dar joacă prea bine. Următorul e Grif, să luăm. O să mă fac invisibil. Să dăm văd, dar o să păstrez ultimata. Nu o să o dau, fiindcă Ursula chemă fete și... Hai că nu știai unde sunt, zi tu de nu știai. Ia zi, știai? Bă, primul meci cu Leon, primul câștigat. Deci am luat legendară. Am luat brawler nou, Leon. Bine, păi. Acum, dar știți ce o să facem, nu? Dar știți. Deci nu îmi pasă, ăla upgradăm. Power 4. Eu vreau clonă să-mi iau. Dar mă lasă. La level 7. Bă, îmi trebuie de-astea. Mamă, nu pot să cred, l-am luat pe Leon. Are skin-uri interesante. Știți care îmi place mie cel mai mult? Ăsta și ăsta. Shark Leon. Mamă, bă. Dacă știți ce bucuros sunt că l-am luat pe Leon. Deci eu v-am zis că până la final episodului luăm un brawler. Poate luăm chiar 2 brawler. Poate, deci n-am ce zice, joacă prea bine Leon. Adică uitați-vă și voi. Bine, la început când l-ai upgradat puțin, nu prea joacă cum trebuie, adică că dați 1700 de metri. La început, de exemplu, de 400, 500. Bă, da, mă bucur că l-am luat pe Leon. Dacă era crău, nu mă bucuram așa. Uite, l-am luat pe Leon. Acum pot să-i păcălesc pe toți. El primo, is here. El primo, mamă, dacă vine el primo, îl căpăt. Destul că mi-e frică, fiindcă e asasin bine și eu sunt asasin. Bă, de unde a știut ăsta? Unde sunt? Deci nu înțeleg de unde a știut ăsta și eram invizibil. Sneaky time. Hai, Leon. Hai, el primo. Hai, el primo. Vine primo. No way, poate pierd. Deci ăsta pierd. Deci dacă merge tot așa, nu se ia locul 1. Mamă, să moară el primul, vreau. Că, bine, Stu să moară. Fiindcă Stu îmi face mie probleme. El primo!
Mamă, 1v1. Showdown. Showdown, bă! Joacă prea bine, Leon. Îmi place că dă și mai multe de astea, vedeți? Închid. Acum asta... Păi știu de... Da. Mamă! 26 viața a supraviețuit. Dacă n-aveam ultima ta, îl băteam. Mamă, deci... Cu Leon o să joc... Numai cu Leon joc de acum încolo. Numai cu Leon. Și când o să avem și noi bănuți să-l upgradăm la level 7, da, o să joc numai cu el. Îmi iau și Hypercharge de-mi fac o clonă. Perfect așa. Pot să-i trag carele. Bă, și pe Pam o bat. Bine, este legendar în primul rând. Pam e epică. Care nu joacă deloc bine Pam. Mamă. Iubesc Leon. Iubesc Leonaș. Hai că mă bag aici. Mă fac invizibil. Bam! Mamă, ce headshot i-am dat. Hai mă, Jenny. Bă, Jenny. Îți e rușine că e la un maestru. Te-am văzut mă crezi pe mine fraier? Acum pe bune. În buș putem să ne ascundem. Tutorial de la Dominic. Mamă. Na, e Sam pe aici. Sam joacă bine, știu că dă cu pumnii care... Uite pe colegul. Mamă, ce bucată i-am dat-o. 3 încoace, Pam. Da, bă, lăsați-mă în pace pe mine. Pam, vrei să mori? Bun, dacă vrei să te fac să mori. Dacă vrei, dar îți zic că dacă... Vrei să mori! Mamă, Pam a vrut să moară. Acum pe meu, pe Sam. Semulache, ce faci, Semulache? Sneaky time! Mamă, ce bine joacă Leon. Leon am auzit că are 14 ani. Mamă, deci am luat un brawler. Ce bucurie pe mine că am luat un brawler. Nu mai îmi pasă, nu mai are cum să... Da, eu de când am luat așa și n-am văzut Dumnezeule. Hai să vedem, bang. Upgrade can și bang. Bă, poate mai au un brawler de aici. La stadiul legendar. Bă, da, aici... Bă, nu l-am pe bani. Parcă aș da să mai cumpăr, dar nu merită. Deci, dă-te naiba. Deci, uite, eu după aia... Deci aici o să joc cu Daisy. Hai să jucăm cu Tara. Mamă, și după aia, după ce completăm pasul, nu... Ia... Numai cu Leon. Sneaky time. Mamă, dacă jucam cu Leon, mă împrieteneam cu ăsta. Ca să știți. Înainte să încep vlogul, acum 17 minute, acum 20 de minute, jucam cu un Edgar și mai era încă un Edgar. Bă, dar mă omoară Leon. Pe locul 9, adică pe locul 8. Da, e loc... Mamă, s-a făcut clonă, nu. Nu, s-a făcut clonă, nu, pleacă de aici, Leon. Bă, joacă mai bine Jake decât ăsta. Bă, dar măcar să-mi dea aici. Bă, dar eu nu, eu vreau să joc cu Leon. Joc cu aici. Uite pe Colet. Hai, Colet, să ne prietenim! Glumeam, Coleto. Stai departe, mă, de regele tău. Bă, dar parcă mă teleportează aici. Pleacă de aici, Jenny. Bă, tu nu știi cu cine te pui, Jenny.
Te pui cu maestrul jocului. Hai, treci cu acest Zeni. Oh, cum a fuge. Zeni, numai și... Cât damage mi-a dat Carlos. Dă-și... No, dă-te naiba de Carlos. Bă, dar n-am că vreau să știi. Nu pot treci fără să joc cu Leon. Deci eu vreau cu Leon. Mama, e Poco pe aici. Pocoule. Pocoule. Bă, nu mai dă. Bă, tu te... Bă, Poco. Poco, poți să-mi și tot ce ai. Bă, dar nu mai dă că ești nervos. Ții și mie ce ai. Bă, dar trebuie să mă teleportez aici. Știu eu. Hai că distrug. Bă, dar plânge cățeaua mea la greu. Bang, bang. Mamă, muream! Bă, cara mea s-a omorât. Ei, să distrugem. Au, ochiul! Ai, m-am zgâriat. Mamă, deci nu pot să trec că l-am luat pe Leon. Gameplay. Ce fuge el prima de mâine? Bă, el prima de aici, pe aici. Primul punch, cum mai zic eu. Piper. O mai da Piper. Cine e Piper? Păi ea o cheamă Piper. Piper. Ce fuge? Dar rețit, deci am făcut ceva. Bă, da, ce ne simțit? Sunt ăștia în ultima perioadă. Păi eu nu mai... Să vedem cu ce mai putem să facem quest-uri. Melodii de Ariel, da. De fapt un de Ariel. Un de Ariel, da. Am 2 skin-uri pe el. Am și cum, după cum spun, am și de asta, deci ăsta e cel mai tare episod care l-am postat până acum de Brawl Stars. Hey, da mă, că ești trist, Carla is my name, Ella is my... De ce ești trist, mă? Bă, Carla, poți să-mi zici mie de ce? Că te omor, dar e trist? Ăsta e trist că l-am omorât. Mamă, bă, da, dacă eu merg printr-un cactus, ce se întâmplă oare? Tutorial de la Dominic. Dacă eu merg printr-un cactus, mă știu? Cactus. Bine. Hai, mă, bă, Pocoule, las. Bă, nu am apucat să dau gadget-ul, că direct, bang, mor. Mamă, e cel mai lung episod care s-o fac de Brawl. Poate, cine știe? De cât timp filmăm? 24 de minute. Bam, bă, uite-l pe bă, Rico, o să-i schimb pe Rico, să faci? Skin animat pe Rico, cum zic eu. Bă, Ricoule. Bă, excuse me, Rico. Mamă, mă moară. E și Spike aici. Așa, mult mersi. Deci ce te-am văzut aici? Oricum ai fi te-am văzut. Gameplay. Leon, gameplay.
Bă, nu mai merge, nu mai merge, nu mai merge. Nu mai mergea, bă, șampon. Nu mai mergea telefonul și am pierdut. Am pierdut și tire bike. Parcă a jucat și un cooldown. Vreau să fac misiunile. Păi, de la bronz! Poate mă omoară ăsta la bronz. Cine știe, ăsta e la bronz, așa. Hai la... Bă, vrei? Mamă, cât de meci am dat. I-am dat 700.000 de tep. M-a paralizat aproape. Mi-am pus ăsta și m-am obișnuit cu el aici. Aici m-am obișnuit cu el și normal. Lucky, bam! Mă, ce bine joc cu Daryl. Bă, acum văd, mi se încarcă singur ăsta. De la Daryl. E Surge. L-am auzit pe Surge. Da, uite-l pe Bo. E mai bine Bo decât Surge, mă credeți? Mackenzie. Like dude, Mackenzie. Așa. O, cine cheamă Mackenzie, ăla e cel mai tare. Bam! Doi, mă, doi. Mulțumesc, Bo. Mai zic. Sau Bull. Bun, mă, tu, bun, e bun. Mamă. A dat acolo, deci să știm. Nu mergem pe acolo. Pă, lasă-mă să vorbesc eu cu abonații. Lasă-mă să vorbesc eu cu abonații. Deci dacă nu mă lași, bă, te batem pe vezi. Lasă-mă să vorbesc cu abonații. Nu! Păi, mă spar. Mă spar, Bull. Mamă, tier 15 am făcut cu Daryl. Mă joc înainte. Între Penny și Daryl, dar am ales Daryl, fiindcă am citit eu 5 neextraordine, am dat Daryl sau Penny și am ales Daryl. Leon, pisică! Stați, bă. Bă, eu joc acum cu telefonul. Bă, lasă-mă în pace. El primo isier, lasă-mă în pace. Mamă, bă! Poate-mi viață, iar eu... Treci încoace! El primo isier... Bă, la ce că el primo. Cu mușchi, cu deși de Daryl. Bine. Mamă! Vista! Leon. Leonaru, Bărtălaru, thank you. Bă, Leonare, vrei să dăm nas în nas? Dumnezeu a fost aia? Oh, no! Medic, Daryl! Nu uite tureta! Are chestie pe turetă, că dă prea repede și în mod normal nu dă așa tureta, ca să știți, Craiova, adică Crău, lasă-mă în pace, Crău, lasă-mă în pace, am zis să lasă-mă... Ce faci, mă, Crăule? Crezi că mă omori pe mine? Tu crezi că mă omori pe mine, Crău? Bă, crezi că ăsta e mă? Mamă, mai sunt cu el primo. Da, nu sunt cu el primo. Sunt cu Melody. De ce să nu fiu eu cu el primo? De ce să nu fiu eu cu el primo? De ce să nu fiu eu? Am câștigat. Era mai bine dacă eram cu el primo. 10 plus 1. Mamă, trebuie să faci. Mamă, de ce? Trebuie să... Bă, dar stai aici. Va fi 7000. Mamă, un prieten al meu de la școală e la 8000. Mamă, păi fii atent. La 8000 deja le iau pe... Cum îl chema? Pe grif. După aia trebuie să le iau pe Carle. Un meci câștigat, vă rog. Bă, da, să telefonul. Eu înainte jucam așa, mă. Înainte jucam cu telefonul invers, că telefonul meu face cu voi de unde e. Bă, nu mai da Lola.
Lollipop tutu. Am văzut că a dat cineva. Mamă. Let's do this. Băi, că te-ai dat de gol. Nu mai mă faci pe mine, fraier, băi. Nu mai auzit? Bă, tu mai auzit? Arde. Nu, de nu vă omor eu pe ambii. Deci de nu-l omor. Mamă, cât noroc că are Melody. Nu! Nu, bă, nu. Bă, deci, nu știu de ce am vrut eu să mă duc pe acolo. Mă întrebați pe mine de ce am vrut eu să mă duc pe acolo. Nu mai mă întrebați, că nici eu nu știu. Uite-o pe Janet. Hai că ne ținem respirația, ha? Până găsim un preiel. Lasă-mă până o omorâm. Nu puteam. Am roșit tot la față, credeți-mă. Am roșit tot la față, credeți-mă. Iarăși facem același challenge. Deci, în 1, 2, 3. Acum când găsim un player. Gata, putem spune că l-am găsit. Sau dacă nu știu prost e prank. În loc să facă kill-uri, el vrea power cube-uri. Da. Bă, eu sunt Daryl. Tu nu dai în Daryl, mai auzit? Tu nu dai în mine. Mai auzit? Mai auzit, mă? Tu nu dai în mine. Bă, tu mai au. Distent. No, m-a paralizat. Mamă. Deci, măcar pe locul 5. Sper să-mi dea Amber Battle pe Frank. Da, măcar îmi dă. Bă, dar de ce dau mereu să ies? Nu înțeleg. Nu înțeleg. Nu înțeleg. Așa. Uite-l pe Leon. Ah! Leon! Hai că dau gadget-ul, mă. Da, am dat gadget-ul. Da, dar nu m-am ajutat cu nimic gadget. Acum dau ultimata. Bang! Bang! Mamă, dar degeaba. Degeaba s-a făcut individul omul. Dacă s-a făcut am făcut. Poco, tu nu dai în Dominicanos. În Barbacanos. Edgar, tu la fel. Mamă, cât... Dacă mă bate de... M-a bătut deja. Mamă, nu pot să cred. Nu pot să cred. Daryl e cel mai bun. Vă recomand Daryl. Hai, mă, unde sunteți? Că dau și ultimata pe voi. Bă, mai e... Edgarișor. Edgarișor. Bă, Edgarișor. Edgarișor. Iepa, uite-l pe Edgar. Bang! Și acum doi lui Edgar. Mamă, mai sunt... Así me gusta. Así. Mamă. Cineva care dă cu blă... Mamă, mai sunt... Deci dacă moare, Shelly sunt în versiune cu Spike. Uite-l pe Spike. Bine, mă. În versiune cu Shelly. Mamă, mi-a dat ultimata aia de pai. Mi-a dat ultimata de m-a rupt pe cocoașă și am rupt-o și eu pe cocoașă. Mamă, săraca Shelly. Bine, nu e săraca Shelly. Îmi pare bine. Mamă, luăm.
Am luat Battle Pass-ul. Am completat tot. Nu cred. Da, bă, dar nu mi-l... Vreau pe bani. Vreau pe bani. Ne. Yes, următorul e gri. Ok. Avem legendară. Hai să vedem. Doamne, ce restate. Noi pe tine te rugăm. Luminează noastră minte, lucrurile să învățăm. Că tu ești stăpânul lumii și al nostru Tată ești. Și pe toate cele bune numai tu le împlinești. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Ok. Doamne, te rog să fie un brawler. No! Nu gadget pe cor. Star power pe Cordelios. Nu! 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 Mă dau un upgrade la Leon. De ce, Dumnezeule? De ce? Pe bune? Am chinuit atâta pentru nimic. Bine, măcar am luat un brawler legendar. Următorul e Buzz. Parcă aș da niște tărăsite atâtea, dar n-am. O să... Mamă, după aia... Dar aici ce să aleg? Aș merge pe un Stu. Sau un Bibi, aș alege. Aș grif aici. Direct. Nu mai stau... Crăul iau. Vădiți. Cam atât a fost și cu episodul de astăzi.